Salut! Aici Bogdan de la Lemn Depot și suntem la NZB Expo 2025 la BT Arena. Nu puteam să lăsăm să se încheie această ediție fără să facem o scurtă prezentare a unui colaborator foarte drag nouă, probabil cel mai vechi colaborator al nostru pe parte de tâmplărie, care ne-a ajutat de nenumărate ori pe partea de construcții. Ei se ocupă de tâmplărie pe lemn stratificat și vreau să vă arăt o chestie foarte faină care au venit la stand și îi găsiți aici până duminică. Partea de jaluzea de umbrire, da? Este integrată în sticlă și anume, uite-te de acolo, deschid geamul și nu ne lovim de jaluzea. Cât de fain poate să fie o sticlă tripan plus încă al patrulea strat pe exterior. Pe lângă partea de tâmplărie, mai putem găsi la ei și partea de obloane și partea de uși de intrare sau uși de interior. Nu ezitați să căutați, firma se numește UniArt și îi recomandăm cu tot dragul. Și hai la NZB Expo!